video is in Romanian. Don't forget to click on the CC button in order to see the English subtitle. Salutare, dragi prieteni, și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să devenim puțin mai serioși și o să începem o serie de videouri prin care o să vă arăt cum se poate reconstrui sau repara o cutie de viteză. În primul rând aș dori să-i mulțumesc lui Răzvan și lui Tudor pentru că mi-au donat această cutie de 5 trepte. Practic, Răzvan a avut două cutii și din cele două a făcut una funcțională și mi-a trimis toate piesele și componentele defecte în această cutie. Sunt anumite chestii care sunt bune în cutie, sunt anumite chestii care sunt defecte sau chiar lipsesc. Dar, din fericire, de-a lungul timpului am avut ocazia și prilejul să dezmembrez mai multe cutii de viteză. După cum se vede aici am două trenuri mobile, de la niște cutii în 4 trepte, un tren fix și un diferențial. Da, sunt puțin aglomerat aici, bancul meu nu este suficient de mare pentru ceea ce vreau să prezint. O să fie un pic mai greu cu spațiu, dar o să ne descurcăm. Și o să luăm pas cu pas fiecare etapă și o să vedeți că, deși pare destul de complicat, procesul de reconstruire sau reparare a unei cutii de viteză este chiar mai simplu decât procesul de reconstruire a unui motor. În spate este o altă cutie, este cutia de rezervă de la Skoda mea verde. După cum se poate observa, este mai mică. Aceasta este o cutie de 5 trepte, iar aceasta este o cutie de 4 trepte. Diferența, evident, este pinionul de a 5-a, sincroanele de a 5-a sau mecanismul de cuplaj pentru treapta a 5-a. Din fericire, toate sincroanele și toate pinioanele sunt identice, mai puțin pinionul de a 4-a și, evident, pinionul de a 5-a care lipsește. Sper ca pe parcurs, după ce desfacem cutia și vedeți tot ce se află în interiorul acestei cutii, să am suficiente componente, suficiente sincroane, suficiente pinioane ca să pot să fac o cutie perfect funcțională și să funcționeze în parametrii normali. Așa că o să începem prin a desface capacul care acoperă pinioanele și sincroanele de la treapta a 5-a. Am desfăcut tot ce ține de partea de treapta a 5-a. Am pus toate componentele aici ca să nu le încurc. Practic o să trebuiască să le curăț fiecare în parte. O să pun această găletușă deoparte ca să nu le încurce. Și acum o să vedeți, în momentul în care separ cutia, că lucrurile nu sunt chiar așa de complicate pe cât par. Ok. O să punem capacul. Acesta este o parte din capac. După cum vedeți, toate componentele sunt fixe. Se pot scoate și toate tijele selectoare. Ulterior să fac acest lucru înainte să mă apuc să curăț capacul. Și în cutie avem 3 componente principale. Este trenul fix, trenul mobil și diferențialul. O să le scot pe fiecare pe rând afară. O să scot trenul fix prima dată, care este acesta. Ok. Trenul mobil și diferențialul, care este cel mai greu. Aceasta este carcasa, cealaltă parte a carcasei, pe care o să o pun deoparte. Și
În esență, am rămas doar cu 3 componente: diferențialul, trenul mobil și trenul fix. Așa că, ca o primă etapă, este să curățăm toate componentele. O să încep prin a curăța carcasa și carcasa cutiei, capacul cutiei și așa mai departe. După ce am curățat aceste componente, o să trec la curățarea pinioanelor. Singura problemă pe care am văzut-o până în momentul de față este pinionul de a 5-a, care are un dinte rupt. O să fie destul de greu să fac rost de un alt pinion. Sper doar că acest dinte care e pe jumătate rupt să nu afecteze modul prin care, evident că ideal ar fi să găsesc un pinion nou, nicio șansă să găsesc așa ceva, mai ales la noi în țară. Dar cred că și așa cu jumătate de dinte, cred că n-ar fi niciun fel de problemă în a funcționa această cutie. De fapt, dacă mă uit mai bine, este mai puțin de un sfert rupt din acel dinte. După care o să trecem la etapa următoare, unde o să luăm sistematic fiecare componentă. Într-un video o să ne ocupăm de diferențial, într-un video o să ne ocupăm de trenul mobil, într-un video de trenul fix și, evident, o să fie și partea de asamblare și verificare. Cert că vreau să-mi eliberez și un pic bancul de lucru pentru a putea continua cu alte tutoriale pe care nu le-am terminat, cum ar fi reglarea tacheților, repararea unui delcou și multe altele. Vă mulțumesc și ne vedem data viitoare.